Țara noastră este chiar foarte frumoasă. Traversez Oituzul, în stânga mea, teoretic în stânga mea după ce văd pe hartă, e râul Oituz, mă îndrept către Brașov, am plecat de la Iași, mă duc acasă, în Râmnicu Vâlcea. Am mers pe partea asta, deși e un pic mai lungă ca și timp, dar îmi place mai mult traseul ăsta. În fine, ce vreau să vă povestesc? România, în ultimii ani, a avansat foarte mult din punct de vedere economic. Știu că omul de rând care are venituri mici, medii, cel puțin la care are venituri mici, are datorii, resimte inflația. Sunt sigur că o să zic ce creștere bosc, eu abia mai trăiesc. Din nefericire, tiparul ăsta de oameni există în toate țările, indiferent de puterea țării. Și în Statele Unite sunt oameni peste 50-60% trăiesc de la salariu la salariu, from paycheck to paycheck, și peste 60-70% din americani, dacă s-ar confrunta mâine cu o urgență de 1000-2000 de dolari, nu ar avea de unde să facă rost de bani. Și de asta se împrumută. Există credit card debt la ei, care sunt la cote maxime în perioada asta, în care costurile au crescut. Și a fost făcut și un sondaj în România, nu mai țin minte ce procent din populație ar avea nevoie de măriri de salariu de 20-30% pentru a compensa cu măririle care au avut loc. Așadar, inflația de 15 se resimte la final, la consumatorul final, de 20-30-50%, exact cum am și spus mai demult. În fine, ideea este că totuși, dacă ne uităm pe hârtie, că acolo trebuie să, acolo putem compara, cel puțin la alte țări unde noi nu avem acces direct, România a depășit prin produsul intern brut, referitor la produsul intern brut, România a depășit Ungaria, GDP per capita. Produsul intern brut nu înseamnă bogăția unui individ, cum credea mintea mea cu câțiva ani. Produsul intern brut sau GDP înseamnă câți bani circulă un om. Adică tu încasezi salariu poate, nu știu, într-un an 10.000 de euro. Tu dacă cheltui toți banii ăia, tu ai rulat 10.000 de euro. Adică contează câți bani se rulează per individ. Nu înseamnă neapărat bogăție sau salariu. Implică câți bani se circulă în țară, la nivel mediu sau la nivel național. Produsul intern brut s-a circulat în România, nu știu, 300 de miliarde de euro și se împarte la populație. Populația e în scădere, produsul intern brut e în creștere. Media, produsul intern brut pe cap de locuitor a crescut. Am depășit Ungaria, oficial, țară care, în care am fost în 2019, am fost în Budapesta, arată absolut genial Budapesta, e mult mai organizată, mai curată, mai bogată, mai luxury, așa, față de București, mai lux. Am depășit în putere de cumpărare Grecia. Am fost în Cipru acum o săptămână, nu m-a dat pe spate, foarte multă forță de muncă din străinătate, am întâlnit cu mulți români, șoferul de aeroport care m-a preluat era român, niște vânzători în aeroport, lângă resort, erau români, deci muncitori români, și țara mi s-a părut super sărăcăcioasă, bine, nu are taxe. Când spui taxe mici, spui investiții mici în țară, pentru că nu sunt bani la buget. Când spui țară mega, ultra dezvoltată, ai spus taxe mari. Vezi Franța, vezi Germania, vezi Danemarca, vezi țările nordice. Toate țările care sunt super mega dezvoltate și civilizate au taxe mari. Românii au depășit, conform unui sondaj, și puterea de cumpărare a grecilor. Adică românul în medie are o putere mai mare de cumpărare cu banii pe care îi câștigă decât are un grec, care are de plătit și el taxe, chirii, rate la bancă și așa mai departe. Și ușor, ușor avansăm, evoluăm, adică salariul mediu la nivel de țară acum e cam 4.000 de lei net, iar în capitală e undeva la 5.500. Știu că o să vină din nou cei care o să-mi spună că domne, stai așa, că eu câștig minim pe economie la zonă rurală, nu știu ce județ, și că de fapt sunt câțiva care câștigă foarte, foarte mult în București și că aia ridică media tuturor. Și că, de fapt, e o diferență foarte mare între cei care câștigă mult și cei care câștigă puțin.
Da, sunt de acord, dar să ne gândim că la fel se calculează și la cei din Grecia, cei din Ungaria sau din alte țări. Mă deranjează lumina, cer scuze, dar am pus ochelarii. Și așa se calculează și la alții. Deci, e aceeași mâncare de pești. De bine, de rău, salariul mediu în România a evoluat, adică de la 200 și ceva de euro cât era oficial conform INSE prin 2006-2008, 9, în ele gestiunea, salariul minim era 140-200 de euro, mediu era 300 ceva, 400, am urcat și noi la un 800, salariul mediu net 800, în alte țări, precum, nu știu, în Spania, cu salariu minim net e de vreo 900 de euro, 900 de euro. Mediu, cred că undeva 1500, cu majoritatea orașelor, nu știu, la nivel chiar de țară, probabil că mai mult cu Madrid, nu știu, Barcelona, care au prețuri mai mari, costuri mai mari, salarii mai mari. Ușor, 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 prindem din urmă și noi toate aceste țări. Plus că să nu uităm faptul că România, așa cum e ea, că nu avem străzi, că nu avem nu știu ce, că nu avem nu știu cum, nu avem un împrumut mare raportat la produs intern brut, debt to GDP ratio, adică datoria totală a țării împărțit la produsul intern brut. Produsul intern brut a crescut, au crescut și datoriile, dar totuși suntem pe la 50%. Să nu uităm că SUA se apropie de 130%, Spania a depășit 100%, Japonia a depășit 200%, deci sunt țări extrem de îndatorate care nu au de făcut decât să ridice taxele sau să printeze bani și să colecteze prin inflație. Da? Adică la noi taxele în continuare nu sunt extrem de mari. Da, sunt în creștere și vor fi în creștere, garantat, pentru că ăsta e demersul. Se pornește de la o țară care vine din comunism, se resetează economia și pe măsură ce timpul trece, taxele cresc. Dar când taxele cresc, chiar dacă e corupție, chiar dacă se fură, chiar dacă se mai fac măgăreli, totuși se face ceva. Deci țările, repet, țările unde sunt taxele mari, sunt dezvoltate, sunt civilizate, sunt digitalizate. Mulți sunt civilizați de frică, nu că sunt ei mari, nu știu, de civilizați. Am văzut și eu chestia asta la câte țări am vizitat. Oamenii sunt la fel, adică omul de rând e omul de rând, omul de jos e omul de jos, omul cu bani e omul cu bani, omul educat e omul educat. În toate țările, că e România, că e Elveția, găsești și pe acolo scursuri. Dar, în general, ai spus taxe mari, ai spus salarii mai mari, ai spus un cost mai mare de trai, ai și o țară mai civilizată. Deci România merge pe traiectoria asta și încă un lucru foarte, foarte important. Să nu se înțeleagă că sunt rasist, chiar nu sunt. Un indicator bun că țara evoluează și devine atractivă din punct de vedere economic este atunci când în țara ta vin imigranți din alte țări, de obicei mai sărace decât tine. Adică hai să ne uităm la România. În România, sau din România, cetățenii, adică românii, diaspora, au fugit, au plecat din România pentru că, în mod evident, nu ți ajung banii, salariul minim sau mediu de aici e mai slab decât salariul mediu de aici în altă țară. Acolo, dacă pui deoparte 2, 3, 400 de euro pe lună, îi strângi un an 5.000 de euro în România, o valoare mai mare decât au în țara respectivă. Cel puțin înainte, când acolo salariul era 2-3 mii de euro și aici era 300, atunci chiar era o diferență enormă. Dar diferența asta se scurtează din ce în ce mai mult și foarte multe nații, să le spun așa, în special din zona Asia, încep să vină aici. Țări care sunt extrem de sărace, în țări care nu au acces în țări mai bogate decât România sau nu că n-au acces. E competiția mult prea mare, adică gândește-te că dacă te duci în Barcelona sau în Londra sau în orașe din astea super populate unde este o putere economică mare, deja acolo e prea mare competiția. Sunt mult prea mulți, se mănâncă între ei. Vin și ei undeva unde începe să fie bine, dar încă nu e competiție.
era un articol interesant scris de The Economist, adică nu sunt sigur dacă The Economist e din Marea Britanie sau din Statele Unite, din US sau din UK, mă rog, cred că e din US totuși, spuneau că România devine ușor, ușor importator de forță de muncă externă. Dacă până acum au fost 23 milioane de români și am rămas 18, pentru că 5 milioane au fugit din țară să muncească în alte părți ale lumii, acum foarte multe alte nații o să vină în România. Adică noi plecăm în țări mai bogate decât a noastră. Ăștia care vin la noi vin să câștige mai bine decât câștigă ei acasă. Și în general e un indicator bun pentru economia țării per total, că e în creștere. În momentul în care vin alte nații la tine în țară, populația țării per total crește, golurile din forța de muncă se încep să fie umplute, cresc salariile, țara se dezvoltă, are cine să lucreze, firmele prosperă, adică e un semn bun. Când o țară nu are deloc emigranți, adică numai cetățenii noștri și atât, pui deja comunism, adică cine merge să lucreze în Coreea de Nord sau cine a venit să lucreze în România când era Ceaușescu? Nimeni. Nu știu, poate cazuri extrem de rare. Pentru că totul se făcea aici, totul se producea aici, totul era naționalizat, totul era patriotic. Na, primul pas, pleci, că nu ești mulțumit, durează ceva ani până când o țară de la comunism trece la prosperitate absolută, durează. Și atunci mulți pleacă direct într-o țară prosperă, dacă au șansa asta, nu o așteaptă. Dar o să vină vremea când mulți care au plecat, nu o spun cu răutate sau că doreze rău cuiva, dar mulți care au plecat și pe acolo încă n-au investit, n-au realizat nimic sau au rate foarte scumpe, o să vină și vremea când foarte mulți care au plecat se vor întoarce aici sau, dacă nu se mai întorc aici, care le va părea rău că au plecat la un moment dat. Iar punctul forte din punctul meu de vedere al României este că este o țară foarte safe. Adică Germania nu se compară, Italia nu se compară, Spania nu se compară, adică SUA să n-aud. Țări asiatice la fel, există crime, există probleme. Mexic, Brazilia și în SUA, cel puțin ce am citit eu, crima e la cote. Adică în Statele Unite e la ordinea zilei să ai pistola, nu știu câte, peste 20 sau 30 de milioane de americani dețin arme. Adică, despre ce vorbim? Nu, România, punctul fort al țării noastre, este că te simți în siguranță. Noi nu ne dăm seama de acest privilegiu. Noi suntem în siguranță. Desigur, dacă o să vină 20.000 de nații din alte țări mai sărace decât noi, se mai schimbă ecuația, că și în Barcelona pickpocketing-ul și furtul de buzunar și crima asta, să-i spunem crimă, infracțiunile astea de prima speță, furt, care nu e ceva, nu te omoară nimeni pe stradă, încep să crească alarmant. Că și în București nivelul de crimă și de furturi și de șmecherii e mai mare decât în restul țării. În Vâlcea, cel puțin, n-am auzit de ceva de rău, în afară de mai ridică cât un hacker sau nu știu cine a mai luat șpagă mită pe nu știu unde. Adică asta auzi, atât, în rest n-auzi bătaie, crimă, viol, extrem, nu că nu sunt. Probabil că sunt, sunt extrem de rare, adică nu mi-atrage atenția. Cum sunt, de exemplu, știu că în zona Moldovei, în Vaslui, Iași, de la Iași vin acum, era problemă mare cu viol sau cu violurile. Ceea ce în alte zone nu există problema asta. Mă rog, e altă discuție. Ideea este că da, România evoluează din punctul meu de vedere și consider, așa ca final, consider că o investiție imobiliară în zone de interes strategic pentru străini sau pentru români, precum orașele mari sau capitală, sunt binevenite pe termen lung. Mai ales dacă o să intrăm în cele din urmă și în Schengen sau adoptăm noi fonduri, absorbim noi fonduri, mai facem și noi niște autostrăzi în 10 ani, facem, unim, facem prin Moldova, facem prin țară, unim Constanța de Nădlac,
mai deschidem acum în, în toamnă, se deschid primele zboruri. Am intrat pe Wizz Air să mă uit în configurator. În septembrie avem primele zboruri Wizz Air din aeroportul Brașov. Chiar acum intru în Brașov, fac o pauză că am condus mult, mănânc ceva și mă întreb către lume cu Vâlcean. Primele zboruri Wizz Air, nu știu că alte companii aeriene poate că o să fie și alte curse, dar primele zboruri Wizz Air vor începe în toamnă din Brașov către Luton în Londra și către Dortmund în Germania. M-am uitat chiar zilele trecute pe, pe Wizz Air. Așadar, țara evoluează așa cum e recesiune, sunt șanse să vedem o încetinire, să vedem panică, e criză monetară la nivel mondial, pică bănci, nasol, dar România, față de alte țări, a și avansat între timp și sunt șanse să continue să avanseze. Poate intrăm într-o recesiune și când ne ridicăm din recesiune, adică cu siguranță intrăm în recesiune, doar că depinde cum intrăm față de restul, o să ne ridicăm și mai, și mai mult procentual și România stă bine pe cifre. Pe cifre și pe siguranță și am evoluat în ultimii 20 de ani și evoluăm. Oricât vrem să fim de cărcutași, România evoluează, a evoluat și o să continue să evolueze. Aștept și părerea voastră mai jos. Ne vedem în următoarele episoade.